Astăzi ne jucăm Gunstar Vegas. E și prietenul meu Alin. Salut! Salut! Și astăzi vrem să vă arătăm cum se joacă Gunstar Vegas. Bine, nici noi nu prea știm să jucăm, dar și hai ca să să încercăm. vă zic ceva, eu nu prea fac parte mult din canal, eu decât pun efectele speciale, el se ocupă de video. Nu-i așa? Da, și hai să începem. Pentru prima dată eu am ceva puști aici, dar mă gândeam că am niște bani, să mă duc să găsesc vreun Bugatti ceva și să-l facem o mică pauză. Efecte speciale acum. Sau am revenit și cum ziceam, o să mergem să găsim un Bugatti și o să-l dăm o să mergem la un magazin, nu magazin, ca un fel de garaj, și o să-l dăm ca să luăm bani, să ne cumpărăm lucruri. Al doilea lucru care o să-l facem, o să fie să sărim dintr-un elicopter cu parașuta. Și hai să vedem unde e Parisul. Stați să dau un pic mai încet. Trebuie să facem aici. Să mă zic. Aici mergem. Nu, aici. Da, mergem înapoi. Tu de ce nu mai vorbești, mă? Eu încerc să-ți fac aplicație, să-ți fac ăla. Stați să dăm muzica mai încet. Muzica, unde e muzica? Uite aici, mai încet. Adică am toată. Mă, dar cum vrei? Stai că știu. Și să mergem la acolo. Continuăm acum, o să mergem la Paris, lângă Paris, să găsim un Bugatti. Scuze-mă că te întreb, Marius, dar dacă vrei o să-mi fac și eu un canal de YouTube cu efecte speciale și porcării și poate trece și pe la mine, o să vă spun în alt episod, deocamdată nu sunt sigur, am avut mai multe canale. Bine. Spune. Și ce vreau, am avut un canal, bine, nu am abonat, dacă puteți să căutați pe net Minecraft cu AF și Marius știe, am făcut o miniserie, casa mea zici că era de chinezoi, dar am dat copacul jos, ce tare. În GTA 4 nu merge asta, știai? Bine, hai să-ți fac efectele speciale. Haide că mă duc. Eu de mă, nu merge mașina. În GTA 4 nu merge să dai copacii jos și la fel și în GTA San Andreas. E un bug ciudat ăsta. Bine, hai să facem aplicația. Hai să mergem spre Paris. Uite, drift. Ia-ți Bugatti-ul ăla, da. Păi găsesc Bugatti ca să-mi dau să iau niște bani, să mergem să aruncăm din elicopter. Mai ai parașute ceva? Mai am 8. Cumpărasem. Ai dat 7.000 pe ele, nu știu dacă nu, merită. 8.001. Faci banii dar să te joci și tu într-o zi pe multiplayer sau porcărie. Și dacă vrei să spună Marius, și dacă vrei să le spui să faceți Blitz Brigade online și puteți să vă jucați cu Marius cu niște deathmatch-uri. Ia spune Marius, să-ți lase în comentarii și vă jucați Blitz Brigade. Da, să-l lăsați în comentarii și o să ne jucăm Blitz Brigade. Ție-ți place jocul? Aha, multiplayer. Normal că e multiplayer, că merge cu net, altfel nu merge, știi care e. Da. Și poate o să-i spun niște secrete lui Marius, cum să câștige el niște meciuri de Blitz Brigade. Și dacă vreți, o să facă și Marius un tutorial cum să vă arate. Bugatti nu e Bugatti asta. Ia uite, mamă ce mașină. Uite, mașina asta nu merge prea bine. Bine. Da, se aude bine. Ce face ce nu? Uite-te om cu motocicletă în drum. Ia. L-am încălcat și pe ăla. Da, cum ziceam, vrem să găsim un Bugatti. Da, după cum vedeți, o mică pauză. Sau am revenit.
cum ziceam, vreau să găsim un Bugatti. Ăsta de filmat. Da, voiam un Bugatti, dar, cum vedeți, nu găsim. Apasă pe X acolo, Marius. De cât ai filmat? Ia uite. 5. 5 minute. Uite, mă. Uite, atât. Ia uite. Și nu știu unde să găsesc un Bugatti. O mică pauză să mă uit un pic pe YouTube unde poți să găsești niște Bugatti-uri. Am revenit, n-am găsit Bugatti, dar oricum o să... Ce este aici? Ce este aici? What is this? Hey, shopping this. Asta e... Marius, scuze că te întrerup, spune-le fanilor tăi că am terminat aia și o să fie postată chiar din primul episod, efectul special. Bine. Oh. Da, 20.000 ce este? E ceva bani și 20.000 dacă... A, 450. Hai, du-te de aici, că n-am... Facem o mică pauză pentru că mă striga mama și s-a întâmplat ceva. Scuzați-ne că facem atât de multă pauză. Și continuăm. De ce faceți, da, mă? Deci, vreau să ne ducem... Da, să luăm un elicopter ca să sărim din avion. Adică un avion, orice ar fi, să sărim cu o parașută. Woohoo! Ce fac? Fine. Eu ce mă? Ia uite. Aici? Nu. Ia. Uite-l, măi. Dar nu vrea pe ăla. Aici? Uite-l. Ce urmă de mă arunca mașină? Nu știu. Dar eu știu că le-au pe ăsta. Haide, bă! Bagă. Acum știu să decolez. Bine, ți-am băgat alt efect acum, ia. Uite, Marius. E ok. Fine. Fine. This is fine. It's fine. Yeah. This is Sparta. Parașuta, bă! This is Sparta cu... Parașuta! Lasă parașuta că mie îmi place să dansez. Da, și pe urmă o să mai plătești bani. Tare, Bugatti. Bugatti. Mă duc pe Paris. Pe Paris. Haide, pe Paris. Urcă-te pe Paris. Bravo. Și sunt pe Paris. This is Sparta. Oh my God. Bă, sunt acolo de sus, de la Paris, de sus de aici, de la primul, bă, și nu s-a întâmplat nimica. Uite, mă întreceam cu o mașină tare. Ia uite, o să merge ăsta, bă. Tai. Pușca mea. Sparta.
Vreau să mă alerge pe... Oh, money! Gloțe. Oh, shut up! Shut up! Goodbye. Bine. Deci deodată asta am găsit Bugatti. Da. Ferrari! Marius. Ferrari! Shut up! Nu mai mă loviți că mor. Yes. Treci, mă! Bă, treci, mă! Treci, mă, că ai pus pe prietenii tăi! Opa, poliția! Opas! Bă, dați-mă mașina că mi-e frică! What the fuck? Poliția! Ah! Help me! Help! No! Help me! What the... Am murit! 14.000! What? Yes, am pușcat. Yes, over. Piș. Ce vroiam eu, mă, să fac? Da, mă! Vreau să pun aici așa și... Oh, money! Thank you. Oh, very... Shut up! Haide! Plecați! Că vă împușca acum vă fac. Aveți grijă cu boierul. Bă, să sperăm că va ieși gata. Da, am terminat. What? Unde furmă? Ce credeai că furi de mine? Da. Ce vrea? A, da, ce mă? Marius. Și asta a fost pentru astăzi. O să facem mai multe, dar astăzi pentru că n-am găsi Bugatti și celălalt video să mă gândesc să facem și alt lucru, cum adică să fie o aventură, ceva de genul. Și pot să spun și eu ceva, Marius? Și asta a fost. Acum să spună și prietenul meu și goodbye. Dacă e ceva, poate începem și noi o serie de Minecraft împreună. Dacă lăsați voi în comentarii un like sau ceva. Mă rog, ne vedem data viitoare. Mulțumim pentru like și pentru vizionări. Pa! Pa!